Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod de Counter-Strike 1.6. Bun. Astăzi vreau să vă spun de canalul fratelui meu. Se numește Storm Destroyer. Și să vă abonați și la el. Face și el videoclipuri tot cu Counter-Strike 1.6. Și se descurcă foarte bine. Deci vă rog să vă abonați. Mișcă din greșeală camera, nu are probleme. Uite așa, bun. Bun, și acum trebuie să așteptăm să moară ăștia. Perfect, au murit. Mai toți. De unul a rămas în viață. Habar n-am de ce. Bun, și haide să mergem pe aici. Ne mai trebuie 36 de ucideri pentru a face Silver 2. Știți deja numele serverului, nu mai trebuie să vă spun eu. Că nu este episodul trecut. O să încerc ceva până mor ăștia. Pare să are 1.7 Urban Hazard. Uite. Ăștia de 1.7 nu-s bune. Sunt chiar foarte nașpa. Am avut unul și mi-a zis să-l vând direct. M-am băgat la pulbe. Bun. Nu m-a rămas nimeni de la mine în viață, păcat. Haide să mergem. Bun. Hai să mergem pe aici, n-am mers deloc. I-am dat-o bine, bun. N-ai ce știu. I-am dat-o amândoi cu AM4. Aoleu. Mă omor ăsta. Mir. Ai! Ce fel! Nu avem niciun cufăr. Păcat. Uite mai repede. Ce ăla la pe Tupac. Am mai rămas numai dirty, dar-i bună. Nu înțeleg de ce l-arată pe ăla, pe Tupac. Nu înțeleg. Sper să nu se blocheze. Deci sper. Deja am filmat aproape 4 minute și nici măcar un kill n-am făcut. Bun, hai, gata, ne punem pe juca serios. Bă, mi-a dat flash. M-a flashuit. Tam. M-a flashuit. Cocobau. E, am făcut un kill în 3 runde. Frate.
arată, că durează. Deja am filmat 15 minute. Da, pentru că avem posibilitatea să filmăm 13 minute, mi se pare. Habar n-am. E, dar nu contează. One, mort. Pac. Am zis? Deci am zis că e mort. Haideți să mergem și noi pe aici, că n-am mers de mult. Subliniez de mult. Oleu, îți durește ceva. Îți durește ceva până mai fac și un kill. Sau maxim 2. Da, în niciun caz nu să mai fac 2 kill-uri. Pe 90, frumos. Îl lăsăm pe ăsta. Dar nu, că știe. Ăsta e AFK, ăsta stă la chem. Ăștia s-au dus în bază, dar unul a murit. Ăsta stă la chem. Ăsta stă la chem. Ăsta stă la chem. Ăsta stă la chem. Mai toți stau la chem. Ăsta stă la chem. Ăsta a murit, ăsta stă la chem. Mi-a rămas 2 cete. 2 cete versus câți? 0. Nu, moare aici. În faza asta. Am zis. Dar nu trebuie să te duci neapărat pe aici, că mor. Mor din prima. Bun, și n-am putut să fac azi episod cu ceapă, din păcate. Am uitat să-l întreb, în primul rând. Și oricum nu cred că face la ora asta. Mi se pare că nici măcar nu are CS-ul băgat. Am vorbit seara cu el și a zis că și bagă și el CS, da. Nu cred că l-are băgat. Oare mă sacrific pentru echipă? Net. Uiii! Mort. Golden. Sau basilic, nu știu. Habar n-am ce. Lăsăm redline-ul. Hopa, hop. Aoleu, mi-a dat-o. Ce fel mi-a dat-o? Nu pot crede să vorbesc al meu. Să-ți răbușit. Dacă ne om pe acolo de redline, mă. Și aleu. A cine poți să donezi? Mă să dăm paste. Și mai avem timp doar pentru o rundă, din păcate. Asta e viața. Da, nici pe rând, nu cred că mi-am timp. Am, am, Bun, și cam acesta a fost episodul de azi. Nu uitați să dați like și să vă abonați. Pa, pa! Și nu uitați să vă abonați și la Storm Destroyer.
Filmează tot ce se 1.6. Pa, pa!